Va interpreta o suită de cântece populare, îndrumată de doamnele educatoare Gârea Cucu Maria și Marea Isabela.
tradiție și să vă invităm și la anul să ne vedem copiii. Iar acum am rugămintea ca împreună să-i cântăm țării noastre și nouă tuturor mulți ani trăiască. într-o haină albă de sărbătoare. Ei iarnă la porțile subților
noastre de creștini, poate Sfintele Sărbători de iarnă. Interesante câte sunt, sărbători pe acest pământ nu e alta mai frumoasă decât Crăciunul cel Sfânt. Pregătit colinde și din suflet le cântăm, bucurii și sănătate în făcut cel curăm. Bravo! Bravo! Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, Chip lumină.
pregătit, lângă brad împodobiți, noi frumos vom recita, cântecele vom cânta. Bucurie, bucurie, la apusul la sărit, căci a lumii mântuire la noi iară s-a sosit. Din părinți fără avere, într-un sat necunoscut, un copil sărmați gingați, azi în este s-a născut. Omenirea prelumii este, cântă îngerii în cor, iar Fecioara fericită blândă admiră al ei odor. Scolați gazde, nu dormiți, vreme e să vă treziți, casă să vă aranjați, masă să vă încărcați, că vă vin colindători, noaptea pe la cântători și vă duc pe Dumnezeu să vă mântuie de rău. Puneți gardă, masă întinsă și lumina lasă aprinsă. Azi e vremea oratului, peste vatra satului, pe potecă de mătasă. Dintr-o casă în altă casă, măicuță, auzi colindători, ca îngerași mici ușori, te vin acum la ceas de noapte, să nu ureze sănătate, de neasul genelor larbe, la zi voiesc florile dalbe. Noi umblăm cu colindatul și răsună în tot satul. Urare de sănătate și cu mese îmbelșugate. Noi umblăm din casă în casă și de nici nu ne pasă. Noi urăm cu voie bună ca să-i dați noastră bună. Astăzi seara mare, astăzi seara de ajut, mâine seara de Crăciun, toată lumea creștinească, mâine să te veselească, cu o stea mare te-ai vit, la Sfântul Răsărit și străcea cu tărie, vestea mare bucurie, că veșnicul Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său să te nască Betlehem. Dragă la zărit, să steau căsării și amers după cum știi, până răsărit și amers până auzi sătul, unde pruncul s-a născut și cu tot s-a bucurat, pe Hristos a căutat. Cu darul s-au închinat ca la un mare împărat. Îngerii încet cântau, iar păstorii fluierau. Sosita ziua cea sfântă, când colindele se cântă. Cazul mai a venit, Mesia cel mult dorit. În ziua sfântă de Crăciun, pe Domnul e de luni, 3 mari bătrâni cu suflet bun, aleargă împreună. De unde vin? Înțeles. Sigur în frământ. Alexa, el călătoresc celul de cânt. Cântă în inimile de rău. Ața nu e cu zabatot. Ața nu e cu Mesia. Unde fi omul de atunci și noaptea asta, frate? Iisus te așteaptă să ahunci povara de păcate. Este în viața lui și azi, este ahedând și viață, încearcă în genunchi să cad cu inima de gheață. Mărturisește-ți fapta ta, se aparte mirăbătă și o oarbă minunată stea va răsări pe botă. Noaptea asta s-a născut peștele străină, acelui care a cunoscut celui lumină. În noaptea asta cor ceresc, dărare se cântă pe Dumnezeu prea măreț, cu bucurie sfântă. Hai mine, dormi de aceea, te dacă acum departe, dacă nu te lute, te vezi în vece noapte. Privește Sfintele Cântări și aducem azi pe tine, te dește la veseană și ajură-mă. Străina am fost odată. Străin și-am lungat, n-am avut nici străzi, nici tată, nici mamă înduierată, să mânghe vătrul.
Odată, obrazul climat, dar doar te-am aflat pe tine. Iisuse te-a iubit, le-a tot s-a fost rușine, să vină lângă mine, tu singur ai venit. Necazurile toate, la tine m-a adus, de atunci mie de toate și milă și dreptate. Și mama mea și frate, de toate, scump Iisus. Azi în zi de sărbătoare, bucuria noastră e mare și l-așteptăm pe Moș Crăciun care a pornit la drum. Ce-o fi asta tu, măi frate? Ce-ai fi patru jumătate? Sunt pregătite toate, moșul avea să se arate. Nu mai vine jărabia, că vine moșul dat. Să te oprești putere să mai prindă, doar țara lui Ciudat e o colindă. Dar ce nu vom să aude? Liniște, trebuie să mă scrie. Cântăm, să iuram. Moș Crăciun cu barbă albă, Moș Crăciun cu traistă plină, vechi stăpân atât de harnic, hai copiii mele, azi în casă te așteaptă toată lumea cu lumină, cu corine și cu pâine și cu craci din stele. Moș Crăciun, Moș Crăciun, nu cobori și seara asta, tu cobori întotdeauna pe pământul greu de ele. Și acum, dați părinte, ce mă spune ceva tot ce nu am făcut nici ascultător și dacă tisiritor. Mă spune că nu cumva ce mă uita ce m-am studat să scrie cu și o scrisoare, putem a fost să iubit. Mă să vină pe nișoară cu patul împodobit și cu darul minunate fiecare în parte. Dar copii din țara să vă milați, fac cum se poate, mai că sunt dice dacă te fie toate. Uite când vă spun acum, iar la noaptea de săpadă, el trimite cât un înger la fereastră să vă vadă. Îngerii se uită în casă, vă și spun, iar moșoare, coloncela el întindă, pe genunchi o carte mare, cu bândei de argint el scrie, ce copii și ce purtare, și de acolo știe moșul că este nevoie mare. Moș Crăciune, noi am auzit de tine, salut tuturor, ești din fire iertător. Cu toții vrem să fim cuminți, să-i ascultăm pe părinți, dar câteodată mai greșim, alergăm, ne mai lovim și uităm că
nu se poate, ne facem singuri. La anul când o să vii, pe toți cum să le găsi. Dragi și îmi dau pentru tuturor de copii buni și ascultători. Bună, moșule dragi și bun, aș dori să-ți mai spun că la anul mai vei să renunți la jucării, să aduci din vei în spate multă, multă sănătate pentru tata și mămica, pentru bubu și bunica. Pentru mine să aduci minte, să fiu bun și cu minte, să știți mă nu făcesc, ca să fiu și să citesc, iar nu fac cu toate poate, poate mi-aduce o carte, o petit toți nași uși, să citiți o lege să nu curățează la mănuși. Aș vrea să mă trec pe lista ta și când vii în fapt de seară să-mi lasă o jucărioară. Nu mai sunt fetiță mică, dar tot vreau o păpușică. Moș Crăciun, Moș Crăciun, eu aș vrea să îți mai spun mie dacă vei voi să-mi aduci de cucuri. Moș Crăciune, în atâția ani de agânduri, mi-ai citit în taină gânduri și în noaptea de Crăciun mi-ai trimis un înger bun. Multe daune mi-ai adus când orneam în visul dus. Moș Crăciune, te rog acum să te abat puțin din drum și din sacul fermecat, parte bună să le faci și copiilor să laci. Apoi dați un gaf fierbinte, adu-ți și de mine aminte. Moș Crăciun, tu-ți spun că ești danic și ești bun. Eu spun mai dinainte că au fost copilași cu minte și-ți mai spun asta să știi că eu nu te jucări încă să le acoperi. Însă nu m-a supărat dacă tu mi-ai dat ceva. Aho, aho, copii și stai, stai puțin și nu mâna, lângă voi m-a răturat, nimă copilul n-a ascultat. Am un călăreț, că tu ușor,
Seara-i de mister, bradul luminat, ar steluțe în el, totul-i minunat. Roata de copii, bradul-i la mijloc și așteaptă, așteaptă tot să audă cioc, cioc, cioc. Hei, zurgălăi, zurgălăi, vesel zurgălăi, se aude prin câmpii, peste munți și băi. Hei, vine iar și la noi moșul bun și
întrucât copiii au fost bolnăviori, au lipsit, au venit, dar una peste alta, eu cred că s-au prezentat foarte bine și nu ne-am făcut de rușine. Foarte, foarte! Bravo! Aici să vă facă fotografii, stați și voi aici.